Îl cheamă Levi Elekesh și e un alt fel de vlogger. Nu-și filmează viața, nu face jurnale de știri amuzante, nu organizează meeting-uri pentru sutele de mii de admiratori pe care îi are. El face filozofie. Vlogul lui are acea valoare educativă pe care părinții de adolescenți își doresc să o găsească pe net. În 2011 m-am apucat, vreau să aduc un plus societății. Eram în liceu și mă uitam la ce fac colegii mei. Anume, ieșeau oamenii, colegii, în pauză să fumeze în parc. Mă uitam, este logic ceea ce fac ei? Este benefic ceea ce fac ei? Merită să fac ceea ce fac ei și ce rezultate are acest lucru? Și de la un moment dat am început să analizez toate aspectele vieții în sensul ăsta. Și am început să elimin tot ce nu este logic și să păstrez tot ce este logic. Salut, eu sunt Levi, azi prima temă va fi de ce plâng oamenii. Și-a luat așadar logica și a pus-o online, să o audă toată lumea. Și când l-au descoperit, mulți au fost șocați că un băiat ca el, de doar 15 ani pe vremea aceea, poate avea asemenea profunzimi. Celui care trăiește logic, totul îi merge mult mai repede, e mai bogat, e mai sănătos, e înconjurat de oameni creativi, la care te uiți la el și spui: normal că e mai bogat, evident că i-a ieșit, doar a avut noroc. Însă dacă analizezi, observi că nu e vorba de noroc, nici de cum, ci e vorba de faptul că a făcut alte alegeri constructive, care au avut o logică în fundament. E deci un fel de educator. N-a ținut neapărat să se îmbogățească, spune. Levi, de unde câștigi bani? Din ce câștigi bani? Levi, nu ne au sau ce? De unde câștigi bani? Pur și simplu s-a întâmplat, dar nu din reclame puse de companii pe vlogul său. Aici are principii ferme. Oho, eu refuzat pe toți. Adică problema societății noastre are o cauză fundamentală, aș putea spune. Și anume că oamenii care alcătuiesc societatea pun mai mult preț pe cât primesc pentru ceea ce fac, decât pe ceea ce fac și pe impactul pe care îl au cu ceea ce fac. De asta vlogul meu nu se bazează pe idei vândute, pe recomandări vândute. Și în momentul în care vine o companie la mine și îmi spune că îți dau 10.000 de euro să promovez ce îmi spune, să vând o parte de mintea celor care urmăresc și mă consideră pe mine model lor. Vorbim de țigări care s-au întâmplat, de sucuri nocive și mai departe. Cât eu nu vreau să fac asta. Eu promovez apa, fructele și mai departe. Nu sunt plătit pentru asta. Nici nu o să fiu. Nici nu mă interesează să fiu plătit pentru asta. Banii lui au venit din nevoia celor din jur de a fi populari sau mai populari. Nici nu trecuse bine de majorat că Levi a început să lucreze cu mai toate vedetele autohtone. Le-a preluat conturile de Facebook, Instagram și YouTube, a făcut el o magie pe care mulți dintre noi nu o înțeleg în ruptul capului și le-a crescut spectaculos numărul de vizualizări, implicit și încasările. Vestea despre el s-a răspândit ca focul, ajutată de rețeaua imensă care îți dă impresia uneori că pământul e cât Focșaniul. Curând, toată lumea a fost a lui, deși el nici n-avea nevoie să-și părăsească apartamentul din Brașov. Azi, Levi Elekesh e un soi de impresar virtual al unor nume mari de pe tot globul, pe care însă a jurat să le țină secrete. Le-a luat conturile de social media și de YouTube, le-a adaptat conținutul la noile cerințe și le-a ajutat să atragă milioane de fani. Unele clipuri la care am lucrat, și hai să vorbim de străinătate acum, au ajuns la 200-300 de milioane de view-uri și așa mai departe. Fac o mulțime de lucruri care vor ieși la nivel internațional chiar foarte, foarte sus. Nu știu dacă se va afla că le fac eu sau nu. Nu este neapărat, în sensul care toate laudele, bravo, bravo, mi se pare o pierdere de vreme. Eu nu vreau să fiu vedetă.